Mulți dintre gorjeni au văzut o carieră minieră sau un munte de cărbune doar la televizor. Localnicii din Ploștina, Roșiuța sau alte localități din zona Motru trăiesc cu ele la doar câțiva pași de casă. Oamenii spun că, deși industria minieră aduce bani la bugetul de stat, lor nu le-a adus decât probleme. Mirosul insuportabil, aerul deosebit de poluat și cenușa din abundență face parte din viața lor de zi cu zi. Câtă grădină aveți aici? Păi nu mai știu, puțin. Câțiva metri? Câțiva metri. Și după aia? Stocul de cărbune, praf, mizerie, zgomot și de toate. Cum e să stați la câțiva pași de munte? Foarte bine, că ai zgomot și poți să dormi, muzică, de escavator, de buldozer, de toate. Și primiți vreo despăgubire? Nimic, nu ne-a dat nimic. Acum vor să ne mute de aici. În vor rest, să vă mute? Da, în rest de nimic. Ce? Nu, mai, nu le mai ajunge suprafața de teren? Nu, e zgomot mare, praf, mizerie. Și cum vă descurcați? Cum să ne descurcăm? Greu! În casă cum e afară? Așa e în casă. E zgomot, e praf. Și zgomot și praf și nu putem să spălăm rupe că ne gresc. Cum e când spălați rufele? Cum le găsiți a doua zi? Ce a doua zi? Peste o oră? Colorate negre. A doua, peste două ore, parcă nu le-am fi spălat. Sunt negre. Le băgăm din nou. Colorate, nu. Nu negre, colorate negre. Și ce faceți? Ce faceți în condițiile astea? Ce să facem? Uite, îndurăm mizeria și... Hai, până ne mutăm. După ce că mare parte din pământurile pe care le-au avut sunt acoperite acum de munți de cărbune, oamenii spun că nici pe acestea nu le pot cultiva așa cum trebuie. Cenușa acoperă totul, iar culturile sunt de aceeași culoare cu cărbunele. Pe unii stocuri de cărbune eu am avut vie. Uite, mi-a lăsat numai pe tocul ăsta de vie. Am avut pomi, neolatani, meri, peri, vișin. Și acum e cărbunele la câțiva pași de dumneavoastră. Așa, uite, munte de cărbune. De aia să fum dimineața din ei, nu poți să stai. Câteva familii de localnici s-au mutat deja din zona Motru, iar celelalte așteaptă încă banii promiși de exploatările miniere drept despăgubire pentru a fi strămutate.